Un mastodon de fier de 36 de tone a fost adus undeva într-o fermă la Ialomița. Este unic în România datorită faptului că se bazează pe un sistem subteran de țevi care drenează într-un fel solul, ca să zic așa, și se adresează agricultorilor care lucrează mai mult în zona de luncă, unde apa în surplus, bineînțeles, creează probleme întotdeauna. Haideți să vedem despre ce este vorba. Ne aflăm alături de domnul? Nicolas Bauduin. Eu lucrez la firmă Sopema din județul Ialomița. Sunt șef de fermă. Noi am ajuns, cum să explicăm, noi cultivăm 1800 de hectare de teren de zone de lung. Avem fiecare an aproape aceeași problemă cu exces de apă. Și acum am investit în sistem de drenaj subteran. Înțeleg că a fost o premieră pentru România acest utilaj. Da, e singur și prima mașină pe care a ajuns în România. E o piață așa de mică, toată lumea știe unde sunt mașinile. Noi ne-am interesat să chemăm o mașină să ne faci prestații de servici pentru noi, dar nu a fost posibil, a fost complicat. Și cu suprafața așa de mare pe care avem probleme, am ajuns să cumpărăm noi acest utilaj. Cât a costat acest utilaj? Mașineria asta de drenaj simplă a costat 430.000 de euro. Cu toate accesorii, pentru măsuri topografic, pe TVO, ajungem la 460.000 de euro. Fără țev, numai ca utilaj. Ce caracteristici are acest utilaj? Această mașină, ce particularitate are un motor un pic mare, are 560 de cai, o greutate enormă, are peste 36 de tone ca greutate. Tot asta pentru să ai forță și stabilitate, pentru să instalezi exact cum trebuie țeve de drenaj. Și cum funcționează concret? Cum se pune în mișcare? Da. Cum merge mișcarea de la motor până la chenille, e numai cu un sistem de motor hidraulic și motor hidraulic în fiecare chenille. În cât timp își amortizează investiția, ca să spunem așa? Fi unic proiect din România de drenaj, nu prea știm exact în cât timp o să fie amortizat. Noi sperăm, în cel mai bun caz, dacă prindem 3 ani cu exces mare de apă, să pot să fie amortizat în 3 ani de zile. În caz că prindem mai multe ani cu secete și nu avem exces de apă în teren, să pot să 6-7 ani de zile o să fie amortizată. Ce suprafață ați lucrat până acum cu acest utilaj? Această mașină a venit de 4 săptămâni. Prima săptămână a fost mai mult de să învățăm, să știm să-l folosim. Și din 3 săptămâni am făcut deja 78 de hectare. 78 de hectare. Vreau să vă întreb dacă acest utilaj poate fi accesibil tuturor fermierilor. E cam complicat, adică e deja o sumă destul de mare ca investiții și problem de să învățăm cum este folosit. Arată o mașină robustă de metal pe care facem ce vrem cu ea, dar nu e foarte complicat. E foarte tehnic cu sistemul asta de laser pentru măsuri topografic. Nici noi nu stăpânim toate tehnice. De exemplu, ne plimbăm cu ATVO, luăm curbe de nivel de teren, le trimitem la cineva în Franța care are un birou de studii pentru drenaj agricol, ei ne fac planul, că nu prea încă știu bine exact cum trebuie să așezăm țev, cum trebuie calibrat, ca diametru, dacă punem de 65 sau 80, și ce accesorii trebuie pus anumite zone, adică e mai mult e tehnic. Noi stăpânim numai partea asta de măsuri topografic și de să folosim mașina asta de drenaj, să instalăm țev. Dar e foarte complicat. E un proiect pe care a fost gândit de 2 ani jumate și am fost ajutat de mai multe persoane din afară. Spuneați că trimiteți niște probe în Franța. Nu ați găsit în România parteneri cu care să colaborați, care să vă spună exact informațiile de care aveați nevoie? Probe de pământ, analize de pământ, e un pic complicat în România. No. Găsim de toate laboratoare. Să mă arăt că sol are nu știu cât de potasium, nu știu cât de fosfor, pentru mine ca fermier, nu-mi dai seama exact dacă este bine sau e rău. Ce avem nevoie ca fermier, să avem o analiză chimică, ce toată lumea face în România. E problem la interpretații, pe care nu se face în România.
nu e nimeni pot să-mi spun, vedeți că insulul asta are un problem de sare, de fosfor prea mult sau prea lips. E problem de interpretații. Asta e cel mai mare problem. Și ca plan de drenaj, e persoane formate pentru acest domeniu nu sunt din România din cauza că nu s-a făcut niciodată sistemul ăsta de drenaj. Vi se asigură asistență? Aveți o garanție pentru acest utilaj? Garanții un pic cam complicat. Avem garanții un an, bineînțeles. Pentru suntem ajutat de un tehnician francez pe care el ne-a vândut această mașină, pe care el are legături direct cu uzini, cu fabrică din Olanda.